Salutare! Zilele trecute am văzut un comentariu în care cineva ne întreba unde lăsăm rulota atunci când mergem în toate locurile acestea frumoase din Tenerife, pe care vi le prezentăm și pe canalul nostru de YouTube. Rulota se află chiar aici. Este într-o parcare publică, aproape de actuala noastră locuință. Este parcată din luna noiembrie, începutul lunii noiembrie, și este mutată doar puțin în spate sau în față, o dată la o săptămână, 2 săptămâni. O să vă spun și de ce. În episodul acesta vreau să vă prezint locurile în care puteți să stați cu rulota dacă veniți în Tenerife și vreți să locuiți în ea, într-o rulotă sau autorulotă. Locurile în care puteți să parcați rulota dacă vreți să lăsați și cum trebuie să parcați o rulotă dacă vreți să lăsați mai mult timp, așa cum am făcut eu, timp de 3 luni jumate. Să vă spun câteva lucruri despre vânzarea rulotelor, pentru că eu am pus-o la vânzare, chiar zilele trecute am reușit să o vând, modul în care se vinde o rulotă aici și ce pași trebuie să urmați. Să luăm cu începutul. Acum 4 luni, când am ajuns în Tenerife, am locuit pe Explanada del Muelle, în Puerto de la Cruz, timp de 3 săptămâni în rulotă, pentru că n-am vrut să stăm în rulotă până în momentul în care ne găsim ceva să ne cumpărăm, o locuință noastră. Doar că timpul trecând am văzut că este destul de greu cu un copil și cu un câine în rulotă și din comoditate am ales să găsim o chirie. Am găsit un apartament cu chirie în partea de nord a insulei, în Orotava. Ne-am mutat în apartament, după care a trebuit să parcăm rulota într-un loc. Am ales să o parcăm aproape de casă, de apartament, ca să ne aducem și bagajele și să fie cât mai aproape, să o vedem cât mai des, cu toate că nu se întâmplă nimic cu ea aici, adică este o zonă foarte sigură. Am parcat-o într-o parcare publică. Parcările din Tenerife sunt gratis, toate, nu există parcări cu plată. Sunt delimitate cu dungi, o linie întreruptă albă, și puteți să parcați liniștiți oriunde vedeți aceste parcări amenajate. Doar că parcările sunt gratis cu o singură excepție, cu o singură regulă. Trebuie să o mutați la cel mult 7 zile. Adică nu puteți să lăsați o mașină sau un vehicul într-un singur loc de parcare timp mai mult de 7 zile. Pentru că se consideră că este abandonat, nu este folosit și într-un fel mi se pare și corect, pentru că nu sunt locurile ocupate de mașini și vehicule care nu mai sunt folosite și uitate de oameni în locul acela. Așa că odată la 7 zile trebuie să o muți. Mie mi s-a întâmplat să treacă și 2 săptămâni fără să o mut. Nu am pățit nimic, nu am primit nicio amendă deocamdată, dar am înțeles că dacă trec mai mult de 7 zile și lași mașina sau rulota sau un vehicul într-un singur loc, există posibilitatea să primești o amendă. Dacă vrei să locuiești în ea, să o campezi, sunt locuri în care mai multe persoane fac lucrul ăsta. Unul dintre ele este Explanada del Muelle, în partea de nord, în Puerto de la Cruz. Am văzut mai multe locuri de felul acesta în partea de sud, pe lângă El Medano. Sunt locuri, câmpuri în care se regăsesc foarte multe rulote. În mod normal, și că trebuie să întrebi proprietarul acelui teren dacă te lasă și să ai acordul lui, dar din ce am văzut în terenurile respective nu cred că există un proprietar, cred că este în domeniu public și sunt foarte, foarte multe rulote și autorulote. Alții preferă să-și cumpere un teren și să-și pună rulota să o lase pe terenul respectiv, iar alții care nu au teren găsesc locuri
în care sunt și alte rulote, în care este permis și în care, chiar dacă legislația interzice lucrul acesta, poliția mai închide ochii și nu te amendează. Am văzut persoane care mai lasă și astfel de anunțuri, cum am pus eu aici: Estacionado no acampe și numărul de telefon în cazul în care e vreo problemă, adică este staționată rulota, nu este campată. Bine, asta e o minciună, pentru că 3 săptămâni am trăit în ea și a fost campată, doar că nu scoteam afară masă, scaun și alte lucruri, dar am locuit în ea. Deci sunt locuri pe insula Tenerife unde poți să trăiești în rulotă și unde poți să o lași, chiar dacă legislația interzice acest lucru, poliția închide ochii și te lasă să campezi rulota în locul respectiv, cu mențiunea să nu fii nesimțit și să nu te extinzi, să nu îți faci deja loc de luat masa afară, să-ți tragi cu cortul și terasa sau ce mai ai prin rulotă. Atunci când am renunțat la gândul de a locui în rulotă, până când ne găsim o locuință pe care să o cumpărăm, am decis să vindem rulota, să o punem la vânzare, doar că lucrurile nu au mers așa cum ne-am imaginat. Aici vehiculele se vând mai greu și casele se cumpără mai greu. Se vând mai greu dacă nu sunt înmatriculate în Spania. Unul dintre lucrurile care trebuie făcute înainte să vinzi o rulotă, o mașină în Tenerife, și cred că în toată Spania, trebuie să o înmatriculezi înainte. Noi am pus-o la vânzare cu numere de România și documentele de România atunci când, imediat ce ne-am găsit chiria și ne-am mutat în apartament. Toată lumea întreba, erau foarte multe persoane care întrebau despre rulotă, vreau să o cumpere, dar când auzeau de faptul că nu este matriculat aici, renunțau. Ulterior am decis să o înmatriculăm, ne-a costat 100 de euro, o taxă, pentru că nu are motor. În cazul în care ai un vehicul cu motor, mașină sau autorulotă, trebuie să mai plătești încă o taxă, care am înțeles că este 1% din valoarea mașinii, un procent între 4% și 13% în funcție de norma de poluare. Cred că este o taxă de poluare. Zilele trecute am și vândut rulota, am primit banii pentru ea, dar nu am predat-o pentru că și vânzarea se face în mod diferit față de România. Aici primești banii, predai documentele cumpărătorului, iar acesta se duce să facă transferul de proprietate, după care se întoarce cu documentele pe numele lui și poate să ia rulota sau mașina. Deci aici nu se predă vehiculul decât după ce se face transferul de proprietate la instituțiile abilitate. Am primit banii, cumpărătorul a luat documentele, s-a dus să facă schimbul de proprietate, iar rulota îl așteaptă aici în siguranță până când se întoarce cu documentele pe numele lui. Dacă ați avut răbdare să vă uitați până acum, să vedeți locurile de parcare, locurile de campare și modalitatea de vânzare a rulotelor în Tenerife, o să vă prezint și rulota mea și prețurile de achiziție și de vânzare de aici, din Tenerife. Este o rulotă cu 2 locuri de dormit sau 2 zone, se mai spune. Nu știu foarte multe despre rulote, pentru că este prima rulotă, am luat-o prin luna mai din România și atunci am început să caut și eu informații despre rulote. Aici este patul, în partea cealaltă este zona de luat masa, care se face de asemenea un pat. Are sobă, pe lângă lucrurile pe care le are ea, am mai adus și eu câteva îmbunătățiri, câteva gadgeturi, ca și o jucărie nouă am simțit nevoia să-i aduc, nu știu, o chestie mea, și plus că m-am gândit că poate am nevoie de lucrul ăla, cum ar fi să, nu știu, să gătesc sau să așa, și am luat lucruri, m-am pus într-o anumită postură și am luat lucruri pentru situația respectivă.
Este un frigider trivalent, gaz, electric 12V și 220. I-am pus eu un ventilator în spate la aerisire. De fapt două ventilatoare, am cumpărat două culere de calculator și le-am pus pentru a evacua mai repede aerul cald. Am văzut pe internet lucrul ăsta. I-am pus câteva prize de 12V. Asta este baia. Am făcut o prostie, i-am pus silicon peste tot, am etanșat-o în ideea că voi face duș aici. Nu am făcut niciodată duș aici. Mi-am cumpărat ulterior un duș exterior. Astea sunt perdelele ei, le-am dat jos pentru că nu-mi plăceau nici mie, nici soției. Se pot pune la loc, o să le dau viitorului proprietar să facă ce vrea cu ele. Are tot felul de luminițe, LED-uri, are mover, telecomandă de mover. L-am folosit de câteva ori și a fost destul de practic. Are tot felul de luminițe, v-am spus, adaptoare pentru încărcat apa, făcute handmade, bidoane, pompă luată de pe AliExpress de 12V, pompă de duș de camping și multe prostioare. Aici mi-am luat un aragaz de exterior, mi-am luat două butelii, unul l-am lăsat doar pentru aragaz și altul l-am folosit pentru frigider. Invertor de la 12V la 220. Mi-am cumpărat un tablou electric, un panou electric, pentru că erau toate firele amestecate și legate între ele pe aici, era o abrambureală totală și mi-am cumpărat ceva de genul ăsta de pe Temu, le-am legat frumos fiecare fir cu locația lui și cu siguranța lui, are și siguranță auto. Multe chestioare. Am plătit pe ea 7000 de euro. A durat vreo 2 luni de zile până să găsesc o rulotă bună. Am luat-o tocmai, eu locuind în București, am găsit-o tocmai în, nu mai știu exact cum se numește, în Reghin, de la un băiat care se ocupă cu lucrul ăsta, cu adusul rulotelor din străinătate și vânzarea lor în România. A durat foarte mult pentru că majoritatea rulotelor pe care le vedeam aveau infiltrații, aveau probleme cu infiltrațiile sau erau foarte scumpe. Asta a fost cea mai bună ofertă la bugetul pe care îl aveam. Este foarte accesorizată, are suport de biciclete, are mover, are scară, are două panouri solare, unul era deja, al doilea l-am pus eu. Are un antifurt și a fost foarte bun antifurtul acesta pentru că în Franța s-a întâmplat să ne spargă ușa și ulterior n-au reușit să intre, doar ne-a stricat încuietoarea și ulterior a trebuit să o închidem cu acest antifurt. I-am mai pus eu un antifurt de bicicletă ca să nu plece prea departe cu rulota, dar v-am zis, aici nu este cazul, este o insulă, n-au unde să fugă cu ea. Cred că am mai investit 1000 de euro în ea, am cumpărat-o cu 7000 de euro și aici am vândut-o cu 8200 de euro. Se vând cam cu 9000 de euro aici, dar n-am mai avut răbdare să stau să caut, plus că m-am înțeles foarte bine cu cumpărătorul, a fost un băiat super de treabă și am decis să-i o las vechi. Asta este rulota cu care am venit din România. Asta e rulota în care am locuit 3 săptămâni pe drum și încă 3 săptămâni în Tenerife. Și este o rulotă foarte bună. Mi-a făcut plăcere să merg cu ea, să traversez Europa și să locuiesc în ea. Dar este timpul să ne căutăm o locuință ceva mai mare. Rulota, din punctul meu de vedere, este bună, dar pentru o perioadă scurtă de timp. Nu aș locui cu un copil și cu un câine. Dacă eram burlac sau eram doar eu cu soția, da.
dar cu copil și cu câine mai mult de aproape 2 luni cât am locuit nu aș putea. Pentru confortul meu psihic și pentru confortul familiei. Vă mulțumesc că ați urmărit episodul. Dacă aveți întrebări, lăsați-le în comentarii. Vă urez o viață lungă și fericită. La revedere!